Nu merge viteza. Nu merge. Îmi scrie. Să vedem. Bună seara, bună seara. Spuneți, vă rog, merge sau nu? Ani. Mai sunt 4 persoane, 2 like-uri. Nu fiți mai zgârciți. Câte acolo spui un like și pe urmă te uiți. Pe urmă uiți. Mai ales dacă beți și voi un pahar de vin. Eu aștept Nic să vă zică bună seara. Bună? Bună seara! Bună seara, Și, da, și încercăm să facă să deguste locale, produse locale de aici. De ce am luat noi? Ce am luat, îmi spune aici? Tu știi mai bine că eu nu sunt din România. Mi-am luat urdă Da. și telemea parcă era, că nu mai rețin exact, că era undus de găsit. Și asta ce ați furat de la armeni? Sau Nu, e babic. Dar nu de la armeni ați De furat? la turci, așa. La turci. Da, babic ei iau, da. Și în Armenia, și da. iudem. Da, apropo, Armenia și cu turcii nu se iubesc, da? Nu Au se și iubesc, niște bucate interesante. Avem pufleți. Dele, ți aduce aminte de așa ceva? Numai că la voi e sărate, dar eu vreau dulci și mă ciudăneam cu Adrian că nu-s bune. Și încă ceva? Și avem specialitatea nefermentată. Specialitatea nefermentată, dar pe urmă o să vă facem să bea și cea fermentată. Găsim noi o țuică undeva. Da, apropo, cei care sunt aici, din România, voi spuneți unde sunteți. Dacă sunteți pe drumul nostru, intrăm să mănăm. Cu Sorcova. Și asta. Da, specificul. Ciocolata cu rom. Copilărie duce. Măi, voi când erați copii vă dădea așa ceva? Da, avem, dar mai răruț. Păi iată așa, Nică își termină că el este un elev foarte asidu. Asidu, foarte conștiincios. Așa, nu se zice, da. Dar nu se zice? Mai merge așa, dar mai răruț, așa. Conștiincios. Ok. Deci, Nic începe să înțeleagă puțin câte puțin limba română și Nic, it's already the first day, but it looks like second day. How many days have we been here? 1 day and a half. Not This is one our day second and a half. night. Okay, The second night. second night. This is our second night. Okay. Yeah. We just Deci, got here. cum a fost, să vă spun, Nic a ajuns la 3:45, la 4:15 a ieșit, până am ieșit noi de La acolo, 4:30 eram în mașină, la 6:30 am început să urcăm spre Babele și Sfinx. Și am ajuns acolo exact la apusul soarelui, dar s-a pornit un vânt de te lua cu tot cuvântul. A fost wow. Și când ne-am întors înapoi, exact înainte de a începea să amurgească, da? Și exact înainte de... Marina e din Alaska. I have my friends from Alaska here. Oh, okay. Marina. Oh, Marina. Hello, Marina. Yeah, Marina. Și eu vă cuprind, tare mi dor și de Alaska și de voi. Deseori mă uit la voi la story și zic, Nina, where are you? Where are you, Nic? Where are you? Yes, Zârnești. Zârnești is the name of this village. This village? Zârnești. Zârnești. Oh, this is Zârnești. Zârnești. Okay, this is Zârnești. Okay, all right. Deci, We're normal having că a good time in Zârnești. Yeah. Uitați-vă în ce paharele avem Yeah, noi. nice wine. Yeah. Ok, let's start tasting. Deci eu nu l-am lăsat pe bietul om să mănânci ceva, că vreau să vă arăt vouă cum deci stați să las asta așa. Noi am ajuns într-un apartament. Okay. Așa. Deci, let's try și să vedem. Yeah, this is wine. We can start. I think it's better to start with plums. So these plums we do like something like raki, vodka, like eau de vie. Actually, I know about your plum wine, Yeah. your plum brandy. Yes. Because the national day is it July 1st? No. 1st December. Oh, 1st of December. Yes. Okay, that's December 1st. Okay. Last December 1st, I celebrated the Romanian National Day In New York. in America with some brandy made from this. Where? In Maine. I was in Maine. With whom? With whom? A woman named Caroline. So a woman named Caroline and I decided that we would drink a bottle of your plum brandy, and we got about halfway through it, and we were on the floor. It was very strong.
There's some comments, very funny comments. Don't give him plums and wine because it's very laxative. I did a laxative. Well, okay. That's all right. When you're traveling, you need a little bit of a laxative. Yes, that's true. That's right. true. It's very good to have a laxative, especially when you're eating a lot of meat and bread. Yes. Mm-hmm. So anyway, yes, I had on December 1st, that's right, December 1st, I had a special party with the only other person I knew in Maine who was interested in Romania, and she and I drank some of the plum brandy together. And how was it? The next day. The next day, The next day we drank something less strong. Like water. Like water. We had a lot of water. Anyway, so it was very good. Thank you. I had to look in 3 states to find the right Romanian brandy though. Da, bună seara la toată lumea. Ani, bună seara. Maria din Timișoara, bună seara. În Timișoara nu ajungem, așa e prea departe. Nu știu dacă ajungem. Dacă Cluj-Napoca, da. Cluj-Napoca, da. Sibiu, da. Da, Sighișoara, da. Pe urmă ne urcăm spre Bucovina și Moldova. Deci mâine vom fi în Sighișoara, Sibiu, Transfăgărășan. Nu știu dacă mâine Transfăgărășan, nu știu, vedem, dar cred că da, nu știu exact. Maybe I took a picture of it. Moonshine, Cosmin, salutare, Nelu și Gabi, bună seara. Delia, să știi că ne lipsești. Dacă erai și tu aici, era foarte interesant. N-ai cunoscut-o pe Delia, că Delia a venit înaintea ta. La o săptămână distanță. Da, exact. Da, am refăcut traseul, adică... Da, exact. Bine, nu chiar tot, că am făcut și ceva diferit. Urda e bună, îmi place. Dacă mai era și bucățică, și aia e bună. Bucățică de ceapă verde de aia. Am mâncat azi. Păi nu, verde. Da, verde de mult. No, I guess I didn't. Yeah, you drank too much. I didn't take any pictures of it. That's why I'm saying always you should do at the beginning. That's right, at the beginning. Well, we forgot. Anyway, so that plum was really good. I'm going to eat a lot of your plums. Okay, so now what do you want to eat? This is kid thing. Okay, so I'll have one of these. Yes. All right. Și Adriana, tu tot ești în Timișoara. Well, we have something like this in America. Yeah, but I think you put cheese and salt. Yeah, in fact, in America, they are orange. They're very bright orange. Yes. They look cheddar. They look, cheddar, I think. Cheddar. It's supposed to be cheddar, but it's more like toxic. Yes, I know, it's true. This is actually okay. This is okay. Yeah, this is not bad. I'll have another one. Nick scrie o carte pentru care călătorește acum. Nina wants to know if you are writing a second book after your first book. Well, if you're writing right now. I'm writing every day, but the next book, I have to finish all the rest of the countries. I have 12 more countries to go to. Apropo, 12 țări, e rămas lui Nick să zică că a văzut toată planeta. That's right. So I have 12 more countries to go. So this Romania is 100? 181. But why you consider it's only 193? Well, okay, the members of the United Nations are 193. And then in my own list, I have another 100. Because for me, I have a friend who is from Corsica. Yes. And I said to my friend, "Oh, you're French." And he says, "No, je ne suis pas français. Je ne suis pas français. Je suis Corsican." So I recognize that to the Corsicans, that's a country. And the same thing is true of Sardinia. So I have to go. The same as Scotland. And Scotland, that's right. I've been to Scotland. You remember when I put the post, everyone said, because Scotland is not a country. That's right. Scottish people will fight with you if you say this. That's right. So to my basic list of 193 members of the United Nations, you have to add many more. Now, Palestine is recognized as a country by some places. Yes. Kosovo, I've been there. Okay. The Western Sahara is not a country, but some people think it is. Greenland, they think they're a country. Denmark doesn't agree, but Greenland is another place that adds to the list. So when I count 181, that's Romania is the 181st country that's recognized by the United Nations that I have been to. And so there are some other places
that I have not been, which are real countries recognized by the United Nations, and I have to go there. So anyway, you can tell your friend that I will write my next book when I have finished my 193rd United Nations country. Da, deci ați înțeles. Deci când va termina de văzut 193 de țări, va scrie a doua carte, dar să știți că el scrie în toată ziua impresiile lui și el le pune acolo pe o agendă, adică pe un notebook și pentru că el așa a făcut și pentru prima carte. Apropo, Nick a fost în Costraie pe un semestru. El a predat acolo. You've been 6 months again in Costraie or 5? This last year I was there for 6 months, yes. Yeah, deci 6 luni. Deci el este profesor. What you taught learn English? I taught environmental science and marine science. Științe de mediu înconjurător. Da. So environmental science and marine science. Da. And for the people who live on the island, those are the two things, the sciences they really need to know. Because on the one hand, the ocean is vitally important to them, so they have to understand what is the dynamics of the coral reefs and all of the things involving the oceans. And the other thing is the environment itself. This is an island that does not have an energy source except for the sun and the waves and the water. And so for energy, the island is beginning to develop and they need solar power. And so this is part of the course to learn all about solar power and other forms of energy and other environmental issues that affect them, such as sea level rise and climate change. So that's what the two sciences that I teach. Yes. Deci ați înțeles. This is good. Dar nu am energia să traduc. Can I have some of this now? Yes, Yes, okay, please. yes. Okay. So you Please did allow. only 2, so we did not yet That's this. right. You get Okay. this one now. Yes. All right. So tell me if there is something. Don't eat this. That's right. I Tell know. me Yeah. if there is something similar. No, there are a lot of things similar. with this. Don't tell him because he was already in these countries. Well, to salami. It's a good hard salami. I've had pepperoni that's similar to this. Okay. That's true. But the meat inside, the meat? Well, I would think that the meat is pork. No, This is not pork. not No. pork. Is it beef? Yes, and something else. It's something else. Yes. Another kind of meat? Yes. It's not obvious to me. I mean, other meats are sheep and goat. Sheep. Sheep. Yes. Oh, it says lamb. So there's some lamb in this. Nice. But could be donkey. Nah, Like, no, yes, could be. Could be, but not in I this. think in Armenia they do Yes, donkey. they do for sure in Armenia. Yes. Yes. But it's So very- this is similar in Armenia or in Turkey. Oh, okay. Because Because- they have lots of goats. Yes. Okay. Yeah. All right. I like that. This is a very good hard salami. Yeah. How is feteasca neagră? Oh, you didn't No, show the... Yes. Who knows this one? Cine știe acest vin, feteasca neagră, anume acesta? Pentru că este aici o persoană care consideră că e unul dintre cele mai bune. Am zis că unul dintre cele mai bune. Dar ce? Dar este. Este. How is the taste? I like it very much. Mhm. Very smooth. It's got a lot of flavor to it. Got a beautiful smell to it. A good dryness. Yeah, yeah. Inus, you said? Dry. Dry. It's very Yes. dry. Yeah, it's very dry. It's great. Relax Live, say hello, nu mâncați toată brânza, lăsați și lunic. They told us don't because we look you you Don't speak eat all the cheese. you speak and we eat cheese, so you must to try That's cheese right. now. You have to try some cheese. Okay. Yes, All right. Are it's they the very same? this one is very like similar like the same in Moldova and Romania. Okay. În Sergiu Leca, Natalia în Republica Moldova nu-l aduci. Sergiu, unde sunteți? Că noi suntem 3 persoane. Dacă ne puneți acolo într-un coteț cu pe paie, noi venim cu mare drag. Chiar ar fi foarte interesant. Sarmale și mititei a gustat Nic. Sarmale a gustat chiar astăzi. Dar mici unde să găsim buni? Că nu toți fac buni. Nu găsim. Că noi suntem prin zonele astea de turiști și mie nu-mi place Momentan deloc. am ajuns în zonele astea, da. Ajungem și în zone mai interesante. Okay. Well, this cheese just tastes like milk. Because this is without salt.
It has Sweetness. basically. But try yeah. this. Okay, this one. This one is better with wine. Yeah. Yeah, I like yes. I like both. With wine, both is good. But you know, for example, on this cheese, I will put a sliced tomato with a little bit salt, Yeah. a little bit Then- juice, exact. lemon juice, and a bit of olive oil. Uite, ne spune aici, Adriana Popa, că Well, the thing is, există ceapă verde și la piață. because this cheese Exact. is very neutral. Da. Dar noi am uitați să ne ceapă ducem la piață. N-am văzut așa piață. Nu, că n-am uitat, am fost la Carrefour, era ceapă verde, Nu, dar n-am dar luat noi efectiv. vrem piața. Să vedem, să arătăm lui piața. Arată și piață, găsim. Las că te ducem în Chișinău. De Da, market. la piața mare. The market in Chișinău. You see big. în București la Obor. Obor Market. There he could try mici at Obor. Ah. That's a cheese. No, mici is not a cheese. It's like sausage with that skin. De la Selgro cumpărați mititei. De Mititei la sunt Selgro. cei mai buni. Da. Păi întrebă și Trebuie să-i și facem. Da. Unde punem pe motor? la Toată 30 ziua de suntem pe grade. drum. Toată ziua suntem pe drum. Da. La Cocoșatul, la Obor, da. Mai este la Ciotoianu. And then I should try some chocolate. Yes. La Dedulești, da. So this one, Okay. the Romanian, especially when they are abroad, they like this. This is like nostalgia of Romania. Eu sper că nu am exagerat să spun așa ceva. Nu, n-ai exagerat. Smells good. Dar știi de ce spun asta? Că exact așa sunt și la la fel moldoveni. și Sunt cu frății. produse exact. It's very good. Okay, it's got some nice alcohol. Not with alcohol, only the flavor. Oh, No, I think they have. No? It's synthesized Not rock? alcohol. no alcohol. No alcohol. It tastes like it's got alcohol. Yes? Yes. I like that taste. Very nice. This is delicious. No, not alcohol. Only flavor. Wow. Mm? I did not know that you could have alcohol flavor without alcohol. Deci ce am făcut noi astăzi? După ieri, de hike-ul de ieri, unde am venit seara târziu, deja e ora 10, am luat la ultima minută. Ți-a plăcut faza cum noi luăm la ultima Cazarea? minută? Da. Nu e interesantă, dar când nu ești foarte, foarte obosită. That's very good. That's delicious. Nostalgia of Romania, mi-am cumpărat și No, eu no. azi salam de Sibiu. Why you În had to find Sibiu that să out? mâncăm numai decât salam de Sibiu. N-aveau și acum, dar n-am luat. Am zis să ajungem Nu, în că zonă. trebuie acolo, păi normal. Delia, mulțumim pentru... În Sibiu, you'll eat salam de Sibiu. Okay, salam. Salami Sibiu. Sibiu, It's from the okay. Sibiu. All right, Sibiu. It's like dry. Apropo, în Sibiu, noi vom sta la o doamnă, adică doamna nu este acum acasă, noi din păcate nu putem să o vedem și asta este pentru mine o frustrare. Și o părere Dar, rău, da, și pentru că ea vroia să fie acasă și să ne arate și regiunea, dar atât de frumos din partea ei. Eu eram încă în iunie în Moldova, când o urmăritoare de pe Instagram mi-a scris Natalia, vină și în Sibiu, avem un apartament, poți să stai. Și eu i-am zis, ce frumos, mulțumesc pentru invitație, acum nu am drum în România, dar undeva la sfârșitul anului o să vin cu Nic și de ce nu, poate într-o bună zi. Și iată așa noi am rămas în contact și când deja Nic mi-a zis că iată pe ce dată el vine, eu i-am scris doamnei, doamna de la distanță a organizat totul și ne-a dat la toate 3 persoane, nu un apartament, dar 2 apartamente pe care ea le închiriază și noi îi suntem foarte recunoscătoare pentru gestul pe care l-a făcut. Deci avem 2 nopți în 2 apartamente și ne vom bucura de această invitație și dar. Da, deci dacă doamna se uită aici, dar stați aici, adică stați aici pe fir și veți vedea unde vom merge. Nu voi putea să traduc în română pentru că nu am timpul necesar, noi suntem totdeauna pe drum, dar se va face vlogul în engleză. Nic este cel care vorbește cel mai mult. El va fi ridicat pe canalul lui Nic, dar și pe canalul meu. Așa că puteți să vă uitați nu numai decât anume ce se vorbește, dar și pe unde am fost. Cel mai mult e să vedeți unde am fost și ce a degustat Nic. Uneori uit camera, astăzi, de exemplu, la restaurant nu prea am filmat.
Adică deloc. Ne predică deloc. Nu, Am pus doar așa, dar știi, n-am făcut ca un adevărat vlogger. Vloggerii, știi cum, ei când fac la restaurant, se răcește cam asta, mâncarea. Da, mănâncă muscatele. Da, iată așa. Yeah. Adrian se întreabă cine e domnul care nu e Nic. Vrei să spui ceva? Adrian. Adrian, stai să fă și tu, papa. Vine. Da, revii. So I like the plums very much. Will you stop in Alba Iulia too? I definitely recommend it. Cred că da, pentru că noi vrem să mergem mai sus de Alba Iulia. Ce e acolo? Cluj-Napoca? E pe drum? Mă greșesc? Adrian a plecat, deci nu pot să-mi spun, dar eu nu văd harta și eu nu știu România așa de bine ca voi. Dar așa pot să vizualizez. Noi am vrut să mergem și la Dunăre, dar încă nu știm dacă reușim. Probabil o să mergem, dacă putem, să mergem în Cernăuți, pentru că am văzut foarte interesant acest traseu, să ne ridicăm de aici, de la Alba Iulia, da, să mergem sus, undeva, nu știu, la Nic vrea să vadă colorful church, The painted churches. The painted churches în Moldova. Și mă gândeam că de acolo, pe lângă Suceava, pe acolo, să mergem spre Cernăuți. Din Cernăuți am doar 2 ore ca să ajungem la bunica și Nic va sta la bunica, la țară, cu toaleta în fundul grădinii. Asta este, va fi în condițiile așa cum eram și eu, adică fără toaletă în casă, fără baie, va fi așa în condițiile cum eram și eu când eram acasă. So you'll be in the same conditions at my grandmother's house. I'm looking forward to that. Yeah, so with the toilets in the garden. That's okay. No shower. That's okay. So you'll take A bucket. A bucket on you and water from the sun. That's fine. Like ecological, ecotourism. Ecotourism. That's right. It's no different than from living in Africa. Yes, I think so. Yeah. Maybe it's even better. You know? Actually, it sounds better than Africa. Yes, Yeah. yes. Mama e acolo, așa că o punem să facă mâncare, să gătească pentru noi și e așa. Este așa. Nelu și Gabi, delta Dunării. Probabil, dar nu știm încă. Nu facem planuri, adică noi avem idei și vedem cum merge cu ritmul, pentru că nu eu sunt șoferul. Eu dacă sunt șoferul, eu merg foarte repede, adică repede, nu în sensul de viteză, dar în sensul când am un plan, pentru că noi cu Nic dacă vă aduceți, am făcut un road trip în SUA și noi am văzut how many states we saw in 2 weeks and a half? Do you want me to count? 6? No, maybe. Okay, wait. 11. I think Count. Yeah, okay. So, Nevada, California, Oregon, Washington, Idaho, Montana, Wyoming, Utah, Colorado, Nebraska, South Dakota. and South Dakota. There we go, 11. Yeah, I told you states. 11. 11, you're right. Yeah. 11 states. And Și odată am făcut 1000 de de kilometri, 1000 kilometers in one day. One day we did 1000 kilometers. Yeah. But we were very tired. And you were driving very fast. Yes, and I was caught by police. E așa ce să faceți. That was a long drive. Am spus cum am mers într-o zi 1000 de kilometri și atunci m-a prins poliția. Am auzit. Yeah. Ce, asculti acolo? Am ascultat că se aude. Faci și tu... Sunt din ăsta. Spion. Eu sunt de la serii. Yeah. Păi știi cum ne-am fugărit pe moldoveanca și pe franțuzoica când am fost în țările balcanice? Baltice? Sau balcanice? Balcanice. În 2 săptămâni am văzut 8 țări. Bine, Albania până la capitală, dar totuși am fost în 3 locuri cum trebuia să merg, știi? Yeah, I think the police, they let you off easy too. Because you've been going... Do you remember
when I started to negotiate after giving me a fine, Right. and they told me, "Why you didn't ask before?" You remember? I know, that's right. That's right. And he told me, "Don't ask, don't do anything." Like remember, you did half a voice. Yeah. Like no, don't dare. Well, there is the risk of them. I know, You but don't know remember what they're gonna what they said. you don't know what they're going to do. Sometimes you get a nice policeman. Sometimes you get a mean one. Yes, I know. And one step over the line. Yes, I know. Yeah. But those they was young, They were young. nice Yeah, guys. they were nice guys. Yeah. You see. Iată așa. So anyway, yeah, that was a good adventure. That was a great road trip. La Timișoara plouă torențial, e horror. In Timișoara it's raining, heavy rain. Where? Timișoara. Oh, you don't know, it's next to, what is Timișoara? It's next to Cluj-Napoca, more No, west. Timișoara in the west, in the far Yeah, west, but near more Arad. west. Yeah, more west, yes. Yes. In the extreme west. Like. Western Romania. After Western Deva, Romania, yes. after Okay. this, no? No, after Yes. this. Yeah. Știu alea că de România. Pentru că nu știu așa, știți, n-am fost pe acolo și de aia așa, pur și simplu. Sorin Liviu, salutare! De când îl cunoști pe Nick? From 2019, December, I met you in the bus going from airport Cyprus to Into Nicosia. North. Yes. That's right. Dar am luat același zbor, but we took the same flight from Lebanon. That's right. We flew from Lebanon from Beirut. We flew from Beirut to Cyprus, and then we got off at the airport. And it's like we need to go to Nicosia. Who's got the bus? Is there a bus? Who's got a bus? What time is the bus? Can we buy a ticket for the bus? So we got the ticket, and they were not very organized at the airport. So we had to kind of organize them to say, okay, you sell us tickets, okay? Here's money, and then we bought tickets, and then we all got together. There were maybe 4 or 5 of us together. And Yes. I said, we want tickets. Oh, okay, fine. We'll sell you tickets. And the bus took us, and in Nicosia, I remember it was You Christmas. stayed, yes, no, before It Christmas. was just before Christmas. You stayed on the island, on not Turkish side, but I crossed because I should to go to visit one Moldovan, and Okay. I was there and come back the Yeah. next day. Yeah. Yes, Well, I was in. but we keep in touch Yeah, during the pandemic That's because we were in Costa for 1 year. that's right. I was out in the No, island. 1 year, more than that. I was 16 months. Yes, 16 months out on the island in the Pacific, and then we met again in Nashville. in Michigan. Michigan. Yeah, Nashville. Oh, actually, we met 2 times. We met in Michigan. We met in Nashville. We met in Yes. Las Vegas. Yes, true, but this is after the 1 year. That's after. right. That's right. Yeah. Deci în același an, în 2021, ne-am întâlnit în Michigan, am fost la familia lui, unde erau toate cabanile alea au mai multe 23 families? 26 de familii. And they're all my cousins. Da, pe marginea lacului. Tu să știi ce interesant. Dacă mergi și tu în America, la sigur ajungi acolo. Yeah. Dacă mai luăm un pic de vin, ajungem cu gândul. Așa e. Oh, you have a good, you look young Do I in look young? Romania. Oh, is that somebody says I look young? Thank you very much. On your way to Cluj, it's mandatory to stop at Salina Turda. Yes, but it's going to be very crowded there. Or you go to be first Yes. at 9 o'clock. Oh, okay. 9 o'clock in the morning or in the evening? No, in the morning. Yeah. Mircea, salutare. Nela. Salutare, Natalia, Nick. Okay. Nela is and Costele are my friend from Florida. You remember when I'm going to Florida to stay with her family? So there is my family. Oh, very nice. Yes. So happy for you. Good job, Natalia. Mulțumesc. Cum se numește canalul lui Nick? What's your channel, YouTube channel? Nick Zoa? Or is something? How is the name? No, the channel. YouTube. Nick Zoa. Yes. Yeah, Nick I have a Zoa. YouTube channel, Nick Zoa. Mm-hmm. And you can also reach me by email, nick@zoa.com. Mm-hmm. Și Facebook?
Nick and Zoa. I'm in Facebook at Nick Zoa. Și dacă vreți cartea lui, Nick Zoa, go now That's right. on Amazon. You have the book? No, it's in the car. No, Yeah, no, it's it's in here. the car. No, it's in the car. In the car. Yes. But yeah, and I want to come back to the question about looking young. Travel Okay. keep you young. Okay, there are two things that keep me young. One is travel, because the thing is, you'll be young if your mind is young, Yes. and if you learn things every day and you get exposed to things and challenge yourself and show yourself new things and go to places that you're afraid to go and you get out of your comfort zone, you will energize yourself and be young. That's number one. Number two is I have a beautiful island that I can go to. And this little island, let me show you a picture. Kostraia. This is the island of Koshrai. I have found the fountain of youth. And this little island is Și a place. are o alimentație sănătoasă. Okay, let Da, me show și you. noi. Okay, Ia. this is where I go. Can you see this? This is hard. Yeah, there we go. That little island, it is almost a magic place. And maybe I will go there for Christmas. Maybe. Anyway, it Dacă fac fundraiser, That's right. S-ar putea să go facem. find me. Îmi trebuie cel puțin $4,000 să ajung. And on this Să island, ajung și pe nu să plec. I have to Ea tell nu you. mai pleci. Okay, why is this a fountain of youth? Yes. When I'm on this island, I have no bread. Fără pâine, I have no dairy products like cheese. fără produse lactate. The eggs cost $1 each, Deci mănâncă ouă which is și... expensive. Nu mănâncă ouă. A, nu mănâncă că sunt sunt scumpe $1. bucata. Da. La omletă deja te-ai falimentat. Și mănâncă I don't drink very much alcohol. pentru că e scump și nu e bun. And I go swimming in beautiful, 2 hours. clean water 2 2 ore hours every day. să noate în And- apa curată. When I go there, So I there is no rubbish? Sharks? rabbits. No, Rubbish. Rubbish. Like garbage. No, Garbage. no. They're that big as And sharks? they're little sharks. Little sharks. Little by little. The sharks are only maybe like this. Oh, this little. And they swim with you and say, okay, Yeah, you're no, not bigger than me. Actually, what they do is they go around me. They do? Yeah. And Oh my God. They look at me, And they look at Molly. me, and then they decide no. They go away. Yes? Yeah. And you look at them and say, You're yes, Uzuma. I I look at them, love I look at them, and the sharks go around me and they go away. Ați înțeles cei care vorbiți engleza că vin rechinii și se învârt, învârt. da? Se învârt și pe urmă se uită la ei și pe urmă pleacă. Zic, da, cred că și el se uită la ei și pe urmă pleacă. Anyway, so in this beautiful place, it is never colder than 25 degrees. Celsius. Not Fahrenheit. Nu este mai frig decât 25 de grade. And it is never warmer Și nu mai cald de 30 degrees. Oh. perfect! Night and day. Wow! The same. This night and day. Abia aștept să-mi pun aici acolo dream January is the same as July. să ajung în It's the same weather all year round. Okay. And we have no air conditioning. Cheers. Cheers, cheers. Yeah. Anyway, we have no air conditioning, and it is cool enough that you don't need air conditioning, and it's warm enough that you don't need clothes. Ați înțeles? Yeah. Nu ai nevoie nici de haine și nici de aer Nu ești condiționat. cu țălă pe tine Și și deci, atât. da, și deci omul trăiește sănătos, pe lângă faptul că el călătorește, iar când călătorești, ești în mișcare continuă. Și nu numai fizic, dar și mental, pentru că sunt calcule de făcut, de gândit, de organizat, de planificat. I spend a few months there every year now, and you didn't meet me back when I was working. Mhm. When I was working all the time, very stressful. My hair was gray. And now it's changed? Yes. Wow! When I went to Koshrai, I lost 10 pounds and my hair turned black. It's true? That's Yes. possible? Yes. Let's raise money. Now- Go there. Now there might be Voi one. ați înțeles că el era mult mai Era alb, mult cărunt, mai era bine. cărunt
Și pentru că avea stres, când muncea înainte de a călători și când anume a stat în Costrăie, pentru că atunci a stat 16 luni. Deci el a zis că părul a devenit mai întunecat, s-a mai întunecat. Okay. Și a pierdut 10 pounds, is about 5-6 kilos? Yeah, 5 kilos. 5 kilos. And one more thing, it might be that my hair changed colors because every week there's a woman who comes to my apartment and gives me a total body coconut oil massage, and she massages coconut oil into my hair. And how much? How much it cost? Oh, I pay her $30. $30 for how long? Every An hour. An hour. Yeah. $30 masajul. Yeah, Every week. every week. Wow, that's good. And so that might help too. Yes. But mostly, I eat very good food, I drink perfect rainwater, and I sleep. Rainwater, apă de ploaie. I sleep. How many beautifully. hours? Maybe 8 or 9 hours every night. Iată de ce. Iată unde e Yeah. secretul. I mean, I fall asleep to the sound of the ocean, and I Mm. wake up in the morning to the sound of the birds. I'm going to Costa Rica for sure. Maybe I come in December and I will stay 3 months. Well, I have a 2-bedroom apartment, Okay, let's go. and actually, I've already paid my rent Oh, because in advance, in because advance because I wanted to be sure that my landlord knew I was coming back. I had for my 2-bedroom apartment on the beach. It's pretty big. It's about this size. I have to pay $300 every month. 300 this size? Yes. Yeah, it's a lot for Rhode Island. No, $10 a day. that's not a lot They 300 for the month. for a month. It's okay. It's like Deci să-ți vă arăt, this size, deci vă arăt. Noi am luat un apartament tot așa, cu 3 camere, deci baia, aici, nu știu unde este, noi numai ce am venit, deci e mărișor. I think it's 60 meters, square meters, no? 55? Da, aici unde? Nu, e destul de spațios. Și iată aici sfrageria. Deci, vă imaginați că el plătește 300. Yeah. So Yes. anyway, that's and okay, it's big, and of course, it's on the beach. So my apartment, okay, you know where the car is parked? You know, your car is parked? yes. That's how far I have to go to get To to the the beach, beach. like To the downstairs, ocean? downstairs, downstairs. That's why I sound on this stuff. Oh my god. Yeah, I walk down the stairs, I walk past the banana tree, and I get into the ocean. This is life. And this is why my hair is brown, dark. Because of 2 things. I travel, and I have a special place that I can go where I am refreshed. And relaxed. Yeah. Așa, Voichița Cuzeac, ce bucurie să vă văd, multe salutări domnul Nic. Bine ai venit în România, ședere frumoasă, vă salut cu drag din Germania. So this is Romanian, she say hello, Yeah. welcome to Romania, Thank you. and she's say greetings from Germany. Germany, okay. Dankeschön. Mircea, te-ai cuplat deja, Natalia? Da, uitați-vă, cu 2 odată, Da. ca să nu fie multe vorbe. Da. Nu așa, dar nu știți cum, deja ce să mai vorbești cu oamenii care numai la asta au rămas, numai cu gândul la asta. Michaela, salut Natalie, how are you doing? As far as I understand, you in Romania. Welcome to you and to Nick too. So she was living in US for a long time, so she knows very well. And she is a doctor. She's a doctor? Yes. Ah, okay. And now she lives in France. In France? Yes. Okay. Yeah. We wait for you, the 2 of you, in Florida. Florida? Yes, Okay. Nela and Costel. Someday. Yes, Come to Florida. deja. Yeah, yeah. Ia să punem și niște... În ce oraș sunteți? Zărnești. Zărnești, un orășel sătuc, cred că, da? Da, un orășel la... Ah, there we go. Now we've got the Sorin specials. Liviu, mulțumim pentru 5 pounds. I tried to request friendship from Nick, but I didn't get it from Facebook. Anyway, I sent a What's message. her name? Sorin Liviu.
On your Facebook, you Okay. should to see. Okay. Because he did a request. Întreabă-l pe Nick dacă îi plac femeile românce, vrea să se însoare cu o româncă, că îl însurăm rapid. Relax, stați puțin, că el nu a dovedit încă să vadă nicio româncă. Have you noticed something about Romanian women? It's like, did you put an eye on them? Like they ask how are the Romanian women? Well, You okay. didn't have time. There were some women at the Toilet. at Brun. Brun Castle, but At Brun Castle. There were yes. some women at Brun Castle. I don't know if they they were are Romanian or not. Romanian or not. Because they're also good. Actually, well, okay. You know, when I flew from Madrid to Bucharest, there was a big long line of everyone getting on the airplane, and everyone was Romanian going on the airplane. There was a woman in a blue dress. Okay. Because they want to marry you with one Romanian woman Oh, here. If you are yeah. interested, they can Well. find you. I'm Open-minded. open-minded. Cum e insula aceea pe litere? Deci capa, O, S, de la Sasha, Cos, Raie, R, A, E. Cos, Raie. Like Kos in Greece. Da, Raie. exact. Cos ca din Greece și Raia. Are we talking about the island? Yeah, How the, is the name the name pronounced. to, because nobody knows. No, nobody knows this island. There are only 6,000 people there. There are only 3 flights there a week, and almost nobody knows about this island. And if a Romanian woman wants to marry me, she's going to have to come with me for 6 months every year to iată go așa. live on this island. Așa, deci dacă sunteți româncă și vreți să-l întâlniți pe Nick și vreți să fiți cu el, trebuie în primele, adică 6 luni să călătoriți cu el all around the world și 6 luni să stați cu el pe insulă. Ia ce viață! Testul de 6 luni. 6 cu 6. Da. Yeah. And it's like, there is test, like you have a test of 6 months to travel and 6 months to stay in one place. In paradise. In paradise. Yes, in Yes, paradise. that's right. And go swimming every day with the sharks. Maybe she'll watch you. Menina zice, mergem pe insulă ca să întinerim. Păi eu chiar am zis că arată mai tânăr decât în state. Da. Zârnești la poalele Piatra Craiului, super. No bread, no dairy, no meat, sounds vegan. No, he likes We eat lobster, fish. We eat lobster, fish. and lobster and crab. Yes, you see? Oh, the Lobster. crab is very good. Yes, Yeah, I and like let's see. crab. And actually, we have chicken too. We have chicken too. But most fish, And it's tuna. tuna. Yeah, that's Japanese And people. okay, now we have something called skipjack tuna, which is the small tuna. One tuna like this, maybe 2 kilos, $2. No. That's the place Yes, to stay. in when I was in the French Polynesia, the same. 1 kilo, $1. Yeah. And they have a half tuna, like big tuna, $10 because it's 20 kilos. Yeah, tuna. right. And it's so fresh. Yes. And actually, sometimes there's another kind of fish we catch, the fish out in the reef. And okay, what you do is you wait until the tide is low, the water goes down, and you take a bucket and a stick, and you go out, and the water is very shallow, and you hit the stick, and you hit the fish, and you put it in the bucket. Hit the fish, put it in the bucket. Hit the fish, put it in the bucket. You can catch 10 fish in 10 minutes Un one stick. with one Se stick. duci cu bățul la apă și tragă, pac. Dă-i în Îi cap. dă în cap și pune peștele. Trebuie să ajung acolo. There is a Wi-Fi to put vlogs there or not? Is there Wi-Fi? I can edit and put vlog if I'm going there. Yes. See, let's stay in this island. Yes, I have Wi-Fi. It's pretty good. Pretty good. Except, okay, okay. Not streaming. Well, you can stream, I think. Okay, now the Wi-Fi comes in on a satellite dish. My landlord provides me with a satellite dish. And sometimes if it's raining really hard, the satellite dish gets covered with water, and so we cannot transmit. And it rains really hard every day for a little while.
So when it rains hard, there's no internet. And when the sun comes out, you're fine. It's okay. And also do you have Starlink? Andrei, I think you salutare! can Salutăm Starlink. Colorado, We bună could, seara, But Cosmin, it's Andrei! expensive, like Pe unde ai 100 fost? and- Nu te-am văzut pe aici. Pe unde ai fost? Nina, how do you spell the silent names? Ce a spus? A spus K. K-O-S-R-A-E. Simpatic Nic, știe de glumă. Cu Nic, vă știi ce fan poate să fie. Dar și cu Adrian, mai ales când este Leia. No, noi în Moldova am fost, știți cum, nu m-am îngrășat numai aici, și la fel și de râs. Apurări de dimineața de râs, uite. Da, What da. are you saying? You are very funny. Funny, okay, well, all right. Nu că întâlnim ca Benjamin Button. No, Benjamin no. Button, maybe, yeah. Maybe Okay. not, because you're Younger. too Yes. old. Well, now that, I mean, the first time I was Valentina, there, salutare. when I came there, Și I cum a was tired. descoperit I că had aches and călătorea pains. și a ajuns acolo Within și a 6 prins months, pandemia acolo și a stat așa. My aches and pains Nu all went stres, away, nu ex, nu te and my duci hair acolo, changed sex color, to be. and I began to feel like a new person. And Felicitări de it's azi, really numai amazing bune. what can happen when you live in a place Bună where it's Natalia, from cu munca 25 to 30 rezistăm. degrees all the Noi time. nu mai You rezistați, swim every trăiți. day, and you eat all this wonderful food that's all organic, and you drink rainwater. That's very good. It's Rain- very the good. rainwater The is rainwater is very good, yeah. Deci apa de ploaie bună. Acolo e secretul. Da. Și de la rechin. Yeah. Dă-mi rog și mie o prună să văd cum e. Dă-mi și mie o peară. Alege tu la mai. Nu, că asta e Boy, those plums are good. Yeah, you see, Yeah. like Everything. honey. Yeah, they're very good. Mm. So anyway, that's why I'm going back again, a third time. And I do a lot of work for the government there now, and There? at Kushrai, and actually, yeah, I am on I'm sort of on the government's environmental advisory committee. Mm. So when there's a big important meeting, I usually get invited because they want me to consult on issues. So they pay for your ticket? They haven't done that yet. They're not paying for my ticket yet, but they pay for other things. Mm-hmm. And so I have certain benefits that I get from having made friends and learned the language. Oh, by the way, our friend, she came with you for teaching English. No, yes. Which friend? Elizabeth. Elizabeth. Yes, Liz. Elizabeth and her daughter. Yes. They both came, and they're going to come again in December. Both? Of them, Liz and her daughter. The daughter Alice. But Liz also. I Liz thought also. only her daughter wanted to go. They both came. Păi, vă aduceți aminte profesoara and she what she did for the for So intelligence of the daughter, she came and she had a full-time job teaching at the high school. wow. And for teaching at the high school, she got free rent and she got paid. Mm-hmm. And it was very simple for her to get a job. So she got paid? What Yeah. was the salary? Okay, the salary. I think Pentru was- că fata care, cred că este în vlog acolo I'm la not mine, sure. când eram în Seattle, Okay, so she s-a got dus acolo. free rent, and I think her salary was $900 every month. It's That's okay. good. It's free rent. Very good in paradise. Yeah, And eating lobster. and eating lobster. That's right. And the mother, she went there as a volunteer, but she stayed with her same apartment as the daughter, and she did work for some environmental groups. Wow, that's good. And Dar vă aduceți aminte, ea era profesoara de la universitate care a făcut multe cercetări despre inteligența la plante. Ale plantelor. both of them are going to come back again in December. Oh, so maybe madam You will meet them. You will meet them again. O să fac aici un live, să fac... Uitați, 25 de persoane Au rezistat. au rezistat. Nu, trebuie să fac un GoFundMe sau un fundraiser pentru a putea pleca în Costraie. În Costraie, știți care e problema? Pe pământ merg cu mașina de ocazie, dar pe ocean, acolo Oceanul Pacific, e lung. Ca să ajung acolo trebuie să găsesc mai multe cargo, bărci de alea mari. Eu zic bărci, că mi-mi place să zic barcă.
vase. Voi, dacă vreți așa, vase de navigare, să începem, știi, să fie așa mai lingvistic. Da, și atunci ar trebui să merg luni întregi, dar poate să, am zis că poate să încerc pe la aeroport să merg și să întreb, măi, cine zboară spre Exact acolo Costa? cum plătește. Hai, pune și la mine cardul, că acum ai plătit un bilet, ce ți-ai de două? Da, no, Costa is very expensive. I'm talking like Well, to go and that's there. because there is only one airline, United. Flying there. United. United. United, Look at yeah, this. And yes. United is not cheap, and United has a monopoly. That's why. Yeah, and You should put Ryanair on Wizard. yeah, if there were another airline, maybe there would be some competition. And by boat? To fly it from somewhere? No, but by both no. mounts. No. Well, okay, Somewhere close. okay, To fly with Marshall, the plane. Marshall. Marshall? okay. But still expensive. Well, the Marshalls are also part of the United Airlines. Oh, United. Actually, there are two airlines that go to. United and the secondary United. Well, okay, actually, the other one is Nauru Airlines. Okay. There are two airlines that go to the Marshalls. But if you can get to the Marshalls, okay, then you're in Majuro, and from Majuro to Koshrai is maybe 1,000 kilometers. Oh, no. Pass. Yeah, By boat, it's like... and it's a long boat ride. No, very long. I mean, even so, it's a 6-hour plane ride. Yes. So It's like Marquesas with French Polynesia. The same. Yeah. You have for. Yeah. You have like 6 hours by plane. So if I'm going to Marquise, I need like 800-900 euros both ways. yeah, Interesant. And by the way, yeah. is this the plane, the hop on, hop off? It exists or already finished? You mean the airline, the way it goes? No, there was a ticket. Yeah. I think it's $2,000. You pay for hop on, hop off. Okay. You don't know this? Oh, this is United. Yeah, around the world, hop on, hop off. No, like especially for this Pacific Islands. I don't know about it, but I think that's probably true. Yeah. Yes, I it's mean, like for $2,000. you want to do like 6 islands and Yeah. say I'm going there, stay a few days, Yeah. and you tell them which date you want to go on the plane, and they Yeah. come and see, and because they do hop on, hop off. Right, right. Well, you should be able to do that. I Mhm. think they might still have that. I don't know. The best way, and this is a strange thing about United Airlines. If you pay with money, Mhm. it's very expensive. Yes. If you pay with miles, it's very cheap. Ah. So for me, Yes. from island to island, Cine are miles aici la United? from one island Cine to the vrea next mai ales island, de să întreb. one island to the next island is about 10,000 miles. Nu, dacă ai miles, te costă mai Da, mult. da, cine vrea mai să aibă, de nu cine are, că în momentan nu cred că are. 10,000 miles is like $100. Oh, yes. I mean, okay, now, you know, I buy a lot of things with my credit card. Mhm. $10,000. Okay, it might take me a few months, but I spend that much, and I've got lots of miles accumulated. So I can go 10,000, 10,000, 10,000. So, for example, I already have my ticket for December to go to Koshrai, and from Manila Mhm. to Koshrai is only 40,000 miles. Because I go Manila, Guam, Koshrai. What? Guam. So how Chuuk, expensive you Chuuk. paid? How expensive would the ticket be in cash? $1,200 Oh, From I yes, did. from Manila. România. Yeah, because I will be going Cu from. 1200 eu am făcut deja a treia parte Lasă din... așa, că vedem acum că doar din Manila, dar până ajungi în Manila... Păi asta ce zic. Și eu am plătit pe 24 de zboruri. Un întreg ocol al lumii, 2380 de euro. Uite, Apropo, așa și am zis că am să fac vlogul ăla ca să explic oamenilor cât m-a costat un ocol al lumii și n-am mai făcut. Trebuie să fac. Dar lasă că-l faci din timpul trecut. Better buy a small airplane. Ce este miles, uite? Păi sunt punctele Sunt de puncte de acumulate. acumulate ca și la... Acum se face la Ca la orice. abonament, deci se aduce la un dat, da, în funcție Da. de cât Dar consumi. trebuie să fii abonat, Membru al adică lor, da. membru al lor, pentru că dacă nu mergem. E nevoie de viză? Do you need visa for Kosovo? Ca american nu. Okay, Americans? No. No. You're like I mean, I can tell you the answer to that Semi-gods. question. Let me look it up. For Romanians. for Romanians or for Okay, does a Romanian need... visa? Actually, first maybe I should find out French.
Or for French. Oh yeah, let's see for Yes. French. Okay. What is the visa requirements for Micronesia? Micronesia visa requirements. Okay, let's see. Ai văzut? Că ziceai de vin? Ai intrat? Nu, el e așa de bun că... No, Dar let's ce say the next ce la one. 3 oameni sănătoși? Dar nu ți-am zis Și ce unul este care un n-a băut un an. Merge și la ăla. Merg mai repede. Okay, let's just see for Vă French. știți să destupați o sticlă fără Bușor. să facem un live cum spargi sticla. Okay. Okay, if you're French, If you're French. you can stay for 90 days, no visa. Yes, I can go. And you're for Romanian. Okay, Romanians. You can fly over. You can fly over the island and say hello. Okay. If your flight is at least 12 hours to go somewhere, you have visa, no need visa. Romanian, No visa. visa not required. Come with me. To paradise. Actually, you see, Micronesia is very generous. They'll take almost anybody because they know that if you can get there, you're You have probably money. okay. You're okay because- like a person. Actually, no, because you came through Guam. To get to Micronesia, you'll have to have an ESTA from the US so that you can change planes in Guam. So the problem isn't the Micronesian visa, the problem is the American visa. So to go to Micronesia, Koshrai, you have to at least have a C1 transit visa from the United States so you can change planes in Guam. You'll only be in Guam for 3 hours, but you have to have an American permission to change planes. So that's the big problem anybody has. Nu, deschideau un liceu de finanțicla cu o lingură de... Cu o lingură de Ah, e venețian, cu da. cuțitul și cu cuțitul Așa, împinge, depinde de cu vin. stilou, cu păpucul, cu... Da, puneai sticla în... Dar Da. nu cred că vrei să demolăm pânzărnici pe aici. No, Să don't mă open it mă yet. duc No, la... no, I'm not Să going. mă duc la No, vecină? this is That's the the old one. the old one. Okay, So- we're all finished though, yeah? Yes. It was very good. I told you. Să mă duc la vecină? Pentru că e ce am făcut prima dată. Am intrat în casă, m-am dus la vecină și am întrebat să Am deschid. văzut că e tribușonul, dar e rupt. Exact. Și nu ne ducem noaptea. Yeah. Oh, that's good. I like it. And okay, so Koshrai needs teachers who can speak English. Deci, So au nevoie, Cosrea are nevoie What kind de of teachers? profesori care vorbesc engleză. basically any kind of teacher. Oricare. Da, oricare. Uite, Deci avem faci- noi unul, deci termină mandatul, acum vorbește engleză, pe domnul Klaus Iohannis. Terminat cu mandatul, poate îl trimitem în Cozrai. Că tot îi place lui în paradisurile astea exotice. Scăpăm de el. They can use math teachers, science teachers, history teachers, art teachers, English teachers, anything. Because, okay, now Koshrai used to be a beneficiary of the American Peace Corps project. And the American Peace Corps every year would send young volunteers to go over to Koshrai as teachers for the high school. And the high school has 400 students. And I think they only have about 20 teachers. And these teachers are tired and worn out. And they love to have some more volunteers. So when Liz's daughter Alice, she showed up. That afternoon she was teaching and she was busy teaching every day. Wow. And the school was so happy to have her. And, you know, she got a nice apartment. Paid. So somebody asked me, which is the salary for teaching? Okay, I think the salary is about $900 a month. Deci $900, dar ai deja apartamentul. So also electricity paid, everything? Oh, everything. Ah, deci totul. Deci mergeți, nu aveți, I mean- but not food, but food is Okay, total. food is your own. Yeah. yeah. Deci numai mâncare, deci Although- salariul și mâncare. Although you get lunch at school. Ah, și ai prânzul la școală. Yeah, you get a good lunch. And actually, the Koshraians are very generous people. When you get up in the morning and you open your door, you might find food outside your Remember. door. Deci oamenii din Cosrea sunt așa de generoși că când vei deschide ușa de dimineață, vei găsi
pe pragul ușii mâncare. And so, yeah, it's a nice situation. Yeah. And everyone's very friendly and very happy to have you being a teacher. And the parents are so happy to have somebody from outside come and teach because they know that their students will get exposure to the bigger world. Because remember, this is an island that is so isolated that many of the people on this island have never left the island in their whole lives. And the island from one end to the other is only 16 kilometers, and there are only 6,000 people, and there are only 15 last names. Everyone is related to everyone. Wow. And they really like to have visitors because sometimes the visitors stay, or sometimes the visitors give somebody an opportunity to go somewhere else. And by bringing in a foreigner, it's an opportunity for those students to understand that, oh, if I go to school and I'm like this person, then maybe I could go to Europe someday. It's like a issue, like to go, like a gate, like go. It's a gate gateway. Of, yeah. That's right. And so, I mean, I'm a huge gateway for these students because they have an opportunity to see somebody who comes from America. It's very psychological, like identification That's right. and a transfer. Yeah. Psychological, yes. Deci da, ei sunt foarte interesați și primitori cu oamenii, pentru că asta este și o poartă de ieșire spre Europa, America, deci ei așa se gândesc că au ceva de învățat de la oamenii ăștia și un profit bun. Sper că v-a plăcut. Am stat o oră aici, vai de mine. Există și un imn al Tribușonului, cântec de dimineață după o noapte grea, Andrei. They have a own, dar cum se zice imn în engleză? Imn? What is the national song? National song? National song? Yes, in Kosovo. They have? I'm sure they have one. You could look it up on Wikipedia. But so they never heard. Well, I actually, let's see. Yes, they do have a national song, and I heard it sung once at a political function. But what's really interesting, okay, when there's Christmas, every year they have to sing Christmas carols, right? And in this island, they write new Christmas carols every year. So they have new Christmas songs every year, and each church. Deci un fel de colinde le compun în fiecare an. Asta e interesant. Micronezia aparține de SUA, a aparținut, nu mai aparține, dacă mi-aduc aminte, are o dependență militară. The only dependence they have with the US, it's military and financially? A little bit of financial. Yes. And also the medical and the postal. Medical and post. That's right. Yes. So they have actually, this is but something they're else. Independent. They're, but still like, that's right. It's an independent it's like country. Isle of Man, like Jersey and Guernsey with UK? It's a little bit more distant, but still more distant it's the same thing. That's right. And actually that reminds me, something else that they can use is if anybody has any medical experience, medical knowledge, they love to have nurses come and volunteer at the hospital because they don't have enough medical staff. So if you have any medical experience, if you have any nursing experience, you could be employed at the hospital, at least, you know, at a minimum wage, and that can also work too. Okay. Păi iată așa. Maria a fost o seară frumoasă, mulțumesc. Deci sper că a fost interesant acest live, așa spontan, noi ne gândeam să facem un live, dar când am pus toate acestea pe masă și am zis că trebuie numai decât, nu l-am lăsat pe betul om să se apropie de mâncare sau de vin, pentru că am vrut să, exact să vedeți voi care sunt reacțiile lui spontane, da? Mulțumesc foarte mult, totuși am mai multe like-uri decât persoane online, deja e bine. Da, și mi-a mai rămas încă un vlog să fac, ați văzut vlogurile, ultimele vloguri de pe Isle of Man, din țara Galilor, cel care a apărut, îmi pare că azi apare sau când apare, am pus, îmi pare că cel unde, Delia, tu mai ești aici, am pus, poftim? Cred că a apărut el unul, dar nu știu mai știu dacă... Sau poate mâine trebuie să apară, nu mai știu. Da, cel care am fost în mai multe orășele și n-am vrut să fac câte un vlog la fiecare, l-am pus așa, l-am lipit acolo, pentru că eu știu cum a fost, știu foarte bine.
Și rămâne cel cu Jersey și Guernsey. Am avut parte de o primire foarte interesantă, adică puțin ostilă, puțin rece de la localnici, dar românii de acolo au fost oameni foarte uniți care m-au ajutat și datorită lor am putut să stau mai mult pe Jersey, nu de alta, dar venisem pe 24 de ore și am întâlnit acolo un cuplu și sora cuplului și încă și un bucătar. O să vedeți vlogul, sper să-l fac numai decât, care m-au primit cu brațele deschise, oameni foarte deschiși, care sunt atât de, cum să zic, sufletiști. Da. Și sper să-l fac cândva, numai că vreau acum să dorm. Deja e ora... What time is it? What time now? Yes. I'm like saying I'm 10 o'clock. Yeah, 10. Deci mă gândesc așa, dacă mă culc mai devreme, poate mă trezesc mai devreme și să fac vlogul înainte de a pleca iarăși, pentru că noi suntem în continuu pe drumuri și dacă suntem 3 în mașină, întotdeauna este o discuție, o conversație. Da, și mâine, deci suntem prin Sighișoara, Sibiu, probabil Transfăgărășan. Vedem. Dacă nu plouă. Dacă nu plouă. Da. Dacă plouă, nu are rost. Da. Do you like it today, Bran Castle? It was very good. Mhm. I'm very glad I went. Dar i-a plăcut mult mai mult Peleș la înfățișare, Dar la n-am intrat aspectul, în- nu la aspectul fizic. Da, așa, Asta exteriorul, da. este exteriorul cu totul diferit. Da, n-a apucat Ăla să parcă era cunoască- cam basme. Ăsta era așa, dacă puneam poate niște de asta, cum să zic, vampiri și niște ceață pe acolo, știi, așa cum la, dacă, da. Da, se intră în atmosfera asta acolo. Creepy. Așa, opa, cred că mi-am găsit menirea, dacă au nevoie de asistent să medic. Oh, da, păi stai puțin, Andrei. Medical assistance. Andrei, he's a doctor also, Okay. and he asked me if they need. Of course they need, I know they They need. really need doctors. Yes, and In they fact, are good and okay. well paid? Okay, I don't know that they are not well paid. They get, I mean, Stai it's- puțin, it's Andrei, almost tu nu like vrei a- să fii stresat, dar vrei să trăiești în paradis. Atunci e sigur. But I mean, they had 3 doctors, and one of them died last year. So they could use another doctor, Yes. Yeah. and a real doctor would be wonderful to have. And the main thing that they do on this island is babies. Deci, da, o obstetrician. So obstetricians, there's a lot of yeah. obstetrician work, and the clinic itself or the hospital itself, the services, they mostly deal with the accidents that happen to fishermen, and so it's lacerations and broken bones and things like that. And if you have cancer or something like that, then you have to go to Hawaii. Da. So but for mothers having babies, they have a lot of babies on this island. Oh, Delia, tu ai dreptate. Deci azi l-am pus, da? Hop on, hop off în UK. Da, pentru că acele zile au fost când eu am venit în Liverpool, Manchester, Leeds, York, din nou Manchester cu Delia, am băut acolo bere, am mâncat. Delia, mulțumesc foarte mult. Și foarte mulți români de acolo, apropo, totuși ca și pe Guernsey și Jersey m-au ajutat. Și am revenit în Liverpool, iar de acolo am zburat spre Guernsey, da. Mulțumim pentru cu drag. Nu prea ai ce vânat dacă alegi puțin, ai ajuns în capăt. No, how long is costly? Like a few hours, yes? From where to where? To walk. From one, like in the largest point. Okay, you can walk around the island Yes. in Okay. one day. Ah, one day. One day to walk all the way around the island. Deci o zi, ați înțeles? Because from one side to the other is 16 kilometers. Mhm. So the perimeter is about 40 kilometers. So Ah, it's a long ok. walk, Ok. but you can walk around. Deci ai înțeles, da? Nina, mi-a plăcut foarte mult Isle of Man, vreau să vizitez. Păi da, Isle of Man, tare interesant. I like it so much, Isle of Man. Island is Because- beautiful, yeah. Yeah, so it was like, cum zic, ca în basme. Acolo era foarte interesant. Cu toate poveștile alea care ți le spun de basme,
Și cred, au superstiții, credințe diverse, foarte interesant. Andrei, gata, mă însor. Să mâncăm sănătoși, nu prea ai obiectul muncii. Nina, am denășit mult, nu vezi. Andrei, wow, ați vizitat mult deja. Da, iată așa. Da, deci, Nick, so 181 Romania and 182 Moldova. 183 will be Ukraine, maybe. Yes, maybe. Yeah, I think we can, Yeah. if even Adrian cannot go with the car, We could take a bus. there is buses from my village. Yeah, okay. And it's 2 hours free maximum. All right. And we can have 1-2 days there. So we can great. go, Yeah. stay and come back. We can do couch surfing, Yeah. stay with Ukrainian, Okay. talk to them. Yes, we Wonderful. can do this. Wonderful. Yes. Be very exciting. Tocmai ce mi-am luat bilet pentru Maldive și nu mai vreau în Cosrai acum. Delia, du-te întâi în Maldive. În Cosrai noi nu ajungem înainte de decembrie, așa că mai ai timp să faci bani și să ajungem în Cosrai împreună în decembrie. Așa că asta trebuie să fie, cum să zic, argument sau să te motivezi și mai mult. Da, cam așa. Mulțumesc, oameni buni, o seară bună, toate cele bune și ne revedem curând. Nu uitați să mergeți acolo să vedeți vlogurile și să dați like-uri. Eu le-am făcut scurte, vă treziți de dimineață când luați micul dejun, vă uitați sau de genul, nu știu, faci ceva acolo, 15-20, maxim 30 de minute și vă uitați și voi. Pa, pa și vă mulțumesc că sunteți aici pentru noi. Bye, bye. Bye bye. La revedere. La revedere. La rivedere. Good. La Bye la bye. rivedere. All right. Well, Ooh. good.